Am suvenirul ăsta de la Straja, vreau să-mi fac un alt suvenir altundeva. Asta a fost. Hei, bună dimineața, bună ziua, sau cum ar spune prietenul meu Filip, bună dimineața era când m-am trezit eu. Încep acest vlog pe o zi minunată, superbă, ia uitați ce frumos este. Haideți să vă pun în temă un picuț, pentru că eu în momentul de față sunt singur în mașină. Ar fi trebuit să mai fie încă o persoană, dar pentru că mă gândesc, nu a sunat ceasul sau nu l-am auzit, l-am stins. Eu am dormit până mai acum câteva ore, sunt deja de o oră jumate. Eu la 4 ar fi trebuit să mă văd cu prietenii mei, să mergem la schi. Peto m-a sunat de aproape 19 ori de dimineață. Am avut telefonul pe silențios, nu e ca și când nu ar fi trebuit să plec cu ei. Dar s-au speriat și din păcate, pentru că știți cum e. Nu răspundeți, vă faceți planuri. Tocmai am ieșit de pe autostradă, s-a mers foarte bine pe A0, pe A1. I-am dat tălpică și acum avem niște slalomuri. Vremea ne ajută, ne dă energie, ne dă vibe. Eu trebuie să-i prind din urmă. O să revin cu niște imagini magice, mirifice, magnifice, excepționale. Scrieți-mi voi în comentarii alte sinonime pentru lucruri frumoase. Mergem la o locație aici în România. Doamne, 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 vitamina asta de la soare îmi umple sufletul de bucurie și de energie. Sunt foarte încântat că voi merge la schi, pentru că de 2 ani n-am mai fost. Am stat 2 săptămâni la Parâng și acolo am învățat. Mi-a intrat drogul acesta în sânge. Sunt pregătit. Camera este încărcată, energia este încărcată, vibe-ul este încărcat. Așa că haideți cu mine să putem să ne bucurăm împreună de peisajele României și de altfel să ne bucurăm împreună de viața asta, că este frumoasă. Haideți să vă dau un mic update pe parcursul kilometrilor pe care i-am făcut. În momentul de față 105 km. Ne apropiem cu pașii mărunți, dar repezi de locația noastră. Sunt nerăbdător, abia aștept și ne vedem cu siguranță când o să mergem cu telecabina, telegondola. Nu știu exact sigur, trebuie să vorbesc cu prietenii mei și să văd exact ce ar trebui să fac ca să ajung și la cazare, că noi stăm undeva direct în vârf, direct pe munte. Ia vedeți, fraților, într-un final buburuza asta mică m-a adus aproape 400 de kilometri. Am condus 4 ore jumate spre 5 în continuu. Acum îl așteptăm pe domnul acesta să vină să ne ia de aici, din Lupeni, nu știu exact unde suntem. N-am avut loc de parcare nici la privat, nici la gratuit, așa că am făcut o românească, am parcat pe undeva pe aici, pe lângă niște blocuri, n-am idee. Sper că atunci când mă întorc mașina să fie întreagă. Este o vreme, ce să zic, de vară, stau în tricou, nu mi-e frig, e perfect. Nici nu vreau să mă gândesc acolo sus pe munte, la cotă, cum o să fie. Hai, bună dimineața, vă zicem de aici din Straja! Da! Vreme minunată! Oameni minunați! La șmecheria șmecheriilor! Da, bravo! Telefonul cu aia. Astăzi filmăm, pentru că și ieri și alaltăieri am fost, dar a fost o vreme câinească, moartă, iar astăzi este o vreme de
De la 7:30 sunt treași când am văzut. Doar uitați-vă pe spate minunăția aia de munte. Pârtia. Ia uite pârtia. Ia uite ce cere al meu aspirină. Păi mă dor toate panoramele. Da, cere aspirină. El bea aspirină cu corona, auzi și tu. Să-i treacă febrele. Să vă spun o întâmplare pe care am făcut-o eu acum. Vedeți ce s-a întâmplat aici? Pe mijloc și pe lângă față sunt un pic roșu pentru că Dar rumuia. viteză, frâne ieftine, greuți, am aruncat, nici nu știu să vă explic. Fix când am închis GoPro, atunci am făcut săritură dublu salt pe față și am picat cu fața direct pe gheața de aici. Da, continuăm ziua. Na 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 na. Pizza! Avem acum în plan să mergem în față, în vârful Straja, sus, exact unde vă arăt eu, fix acolo vrem să urcăm. Că fix acum s-a dat drumul și îi dăm tălpică. Nu știu cât se înțelege. Am uitat să-mi pun asta aici. Let's go! Am prins loc, iei pe masă. Ia zi, Petu, ești obosit? Nu. Nu. Îmi dă energie soarele, pârtia, că e excelentă, anturajul, alcoolul și toate cele. Sunt prea fericit. A venit regele. Cara sau A venit regele. nebunilor. Bine muș! Wow! Aici, să rămână. Cu ciocolata caldă. Eu azi am fost cam ciupercă, doar am filmat. În rest, Eu astăzi n-am am făcut plecat nimic. doar cu nasul spart. Doar cu nasul spart, da. Se mănâncă sau? Da, da. Ne-ai făcut Tom, Filipe, mersi. Mamă. Efectiv e cel mai bun popas pe care l-am avut astăzi. Leu.
Și acum e bine. Noi am prins coada mai din spate. De atunci, de la 9 dimineața, de când am venit prima oară până în prezent, a nins. O frumusețe mai mare ca aceasta, să vezi Peisaj, brazi, să iei brazi. Exact. Sunt plin de zăpadă. Am fost și mai norocoși oameni de pe planetă. Zi, Mihăiță, tu. Suntem, tată, suntem. Adevărat? Am prins bine. Bine rău de tot. Auzi. De nu mai înfige un brado sau cât de tare. Ha, bă, și fratele vostru niște vin fiertuți. Pe relax, O frumos. bere, o ciocolată, oale. Bravo, Mițone, tati. Ce săraci v-a stat? Haide. Hai. Succes, fetele! Se schimbă vremea aici la Straja exact ca părerile oamenilor. Ieri soare, azi ninsoare, alaltăieri ploaie. Stai, feto! E ca în viață schiul. Cazi, te ridici. Cazi, te-ai mai ridicat odată. Efectiv, mi-a arătat Peto acum un traseu și am zis că nu pot să ratez dacă nu filmez. N-ai cum. Pauză, tată, după 20 de ore de schiat în continuu. Avem frebă plonjă aici, la spate, la gât, n-ai cum. Gata. Mergem să mâncăm. Cum se numește acolo? Vă rog, spuneți-mi și mie. Oala cu ciorbă. Oala cu ciorbă, unde e cea mai bună ciorbă. Mâncăm 4 litri de ciorbă. Eu vreau să mănânc de fasole, să am gaz mâine. Găzuțe! Să mă duc tare cu nos. Tu ce mănânci, Doțe? Ia zi! Ia zi, Doțe, ce mănânci? De burtică? Vedem! Ia! Aici e cea mai bună ciorbă din stațiunea Straja. Ne-am luat și noi fasole cu ciorbă de fasole. Să vezi la noapte. Frumos, ceapa-i ceapă. Și mai fost lignit așa de greu, să zic. Hai, ciorbarii. Gata, s-au predat schiurile. Mergem la cazare, predăm și buțurile. Asta a fost. Oh, superb. Nu mai pot. O vacanță reușită. Pârtie foarte bună, condiții foarte tari. Mai mult, n-am ce să vă zic. Recomandarea mea e, dacă vreți, puteți să veniți fără probleme aici la Straja. Incredibil. Noi am avut norocul că undeva în zona aceea aveam cazarea, ne trezeam din pat echipați, intram pe pârtie. Deci unde e clădirea aia așa cu galben, stăm noi. Pârtiezan face aici dreapta, aici închiriezi ce-i nevoie. Oh, devastat după câteva zile puternice de schiat non-stop. Aici la cazarea asta, la Plăpimioara, la, nu, Cabana Căprioara, nu Plăpimioara. Domnul Nicu, numărul 1. Cel mai bun. Cel mai bun, Nicu, domnul Nicu. Cele mai bune servicii. Haide, tata, hai. Să ne schimbăm. Oh, excepțional.